Proiect de hotărâre privind acordarea titlului de cetățean de onoare al municipiului Câmpia Turzii domnului Gheorghe Roșca, prezinte inițiator primar Dorin Nicolae Lojigan, raport de specialitate Serviciu Informare și Relații Publice, aviz Comisia de Specialitate numărul 3. Aviz favorabil. Discuții pe baza subiectului. Dacă nu îl supun la vot, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Domnule președinte, dacă îmi permiteți. Da. O să încerc să fiu extrem de scurt, pentru că trebuie să recunosc că emoțiile mă copleșesc în astfel de momente. Este cunoscut faptul că eu nu sunt un pasionat al sportului și lucrul ăsta cred că se vede, însă Câmpia Turzii, de-a lungul anilor, a dat mari sportivi. Și unul dintre ei este Gheorghe Roșca. Înainte de a fi un mare sportiv, a fost un ghirișan, un cetățean al municipiului Câmpia Turzii, care atunci când i s-a oferit ocazia să rămână în Austria, în anii 65, 64, 65, când avea o astfel de posibilitate și când multă lume alegea să fugă de regimul comunist, domnia sa ales să rămână în Câmpia Turzii, declarând la un moment dat, nu regret nici o secundă decizia pe care a luat-o atunci. A avut rezultate atât ca sportiv, cât și ca antrenor, și mă uitam peste materialele pe care familia le-a depus pentru promovarea acestui proiect de hotărâre și am observat că a devenit antrenor în momentul în care eu m-am născut, deci din 1973. Nu vă ascund faptul că mi-am dorit foarte mult să promovez acest proiect de hotărâre și să-l adoptăm într-o ședință solemnă a Consiliului Local, însă din motive legate de sănătatea domnului Roșca și ca urmare a discuțiilor pe care le-am avut cu familia, am luat hotărârea să nu mai amânăm și să îl supunem aprobării în prima ședință a Consiliului Local, respectiv ședința din luna noiembrie, după ce, bineînțeles, acesta a stat în dezbatere publică conform prevederilor legii transparenței legislative. Vă mulțumesc tuturor, consilierilor locali, indiferent de culoarea politică pe care o reprezentați, pentru faptul că ați votat în unanimitate să adăugăm pe lista cetățenilor de onoare a municipiului Câmpia Turzii și pe domnul Gheorghe Roșca. Și pentru că, așa cum vă spuneam, domnia sa are o stare de sănătate precară, astăzi este prezentă în sală soția domnului Roșca, pe care o invit în față, pentru a-i oferi numele Consiliului Local placheta de cetățean de onoare și o mică atenție din partea consiliului. Vă rog de asemenea să transmiteți numele meu al Consiliului Local felicitări domnului Gheorghe Roșca și faptul că dorim multă, multă sănătate. Vă rog să mă scuzați că am emoții. Vă mulțumesc din suflet, pentru că este onoare pentru noi, familie, că după 60 de ani de sport, atât ca antrenor și ca și sportiv, am primit această distinție. Îmi plăcea dacă și el putea să vină și să se bucure de acest, dar sănătatea nu-i permite. Ne-am fi dorit din suflet să fie aici alături de noi. Vă rog să-i transmite din partea noastră multă, multă sănătate și chiar dacă este doar o chestiune morală, să zic așa, nu este nimic pecuniar, eu cred că este o recunoaștere a abilităților domniei sale de sportiv și antrenor. Vă mulțumesc foarte frumos! Cu mare drag! Shooting stars above the city light.